Peste 50.000 de persoane fizice și juridice, clienți ai companiilor de microfinanțare, și-au renegociat contractele după declanșarea coronacrizei. Au fost renegociate aproximativ 12% din total portofoliul de credit, mai mult de 800 de milioane de lei au fost deja renegociate sau amânate. Comisia Națională a Pieței Financiare precizează că cifrele vizează perioada de până la 30 aprilie și că la începutul lunii mai, în proces de examinare, mai erau cel puțin 5.300 de cereri. Funcționarii de la CNPF afirmă că cei mai mulți reușesc să-și iau o vacanță la achitarea ratelor sau să-și diminueze rata. Chiar dacă majoritatea creditorilor par să fie flexibili în relația cu debitorii, luna martie a fost una problematică pentru sectorul de microcreditare. 28% din totalul moldovenilor care s-au împrumutat din sectorul nebancar, inclusiv de la companii de leasing, nu și-au plătit la timp rata. Este vorba despre împrumuturile cu întârziere de cel puțin o zi, se precizează în statistica CNPF. Dovadă că trendul negativ este alimentat de efectele pandemiei este faptul că împrumuturile cu termen expirat de peste 30 de zile la data de 1 aprilie reprezentau doar 8% din portofoliu. Comisia Națională a Pieței Financiare a discutat cu organizațiile de microfinanțare, cele mai mari, care dețin circa 80% din portofoliu de pe piața financiară nebancară, care de asemenea vor asigura reeșalonarea creditului. Acesta a fost unul dintre anunțurile așteptate de cei care într-adevăr au rămas fără o parte din venituri după declanșarea coronacrizei. Doar că de această gură de oxigen au profitat și clienții cu venituri stabile. Compania Sebo, de exemplu, specializată în împrumuturi de consum persoanelor fizice, afirmă că în martie doar 20% dintre clienți și-au plătit ratele. La cealaltă extremă sunt companiile ce împrumută antreprenorii. În cazul Microinvest, de exemplu, aproximativ 93% dintre clienți și-au achitat ratele conform contractului. Pentru a demonstra că operare, cele mai multe companii de microcreditare au renunțat deja la penalitățile aplicate în raport cu datornicii. Microinvest a fost printre companiile care, să zic eu, din start a anunțat clienții săi despre stoparea calculului penalităților. Dacă clientul a avut rate în luna martie, aprilie, mai, iunie, deci noi am modificat aceste grafice înlăturând plățile și respectiv clienții sau le-au avut ajustate mai mici, deci într-un cuantum mai mic sau nu le-au avut deloc. Clientul era în 180 de zile restanțe, atunci noi tăiam toate costurile și îl plăteam numai principal. Deci și acum există această ofertă, ea e activă, orice client care are peste 180 de zile poate să vină și să închidă împrumutul. Mai mult, Sebo promite că va tăia toate creditele active ale lucrătorilor medicale, în acest scop fiind preconizat un buget de 5 milioane de lei. Lupta cu efectele pandemiei în sectorul creditării nebancare se suprapune cu momentul de cotitură pentru organizațiile de microfinanțare. Este perioada în care treptat intră în vigoare mai multe prevederi legale menite să facă regulă într-un domeniu cu reputație pătată. Una dintre cele mai importante prevederi este că, din 20 aprilie, niciun credit nebancar nu poate costa mai scump decât însuși suma împrumutului. Cu alte cuvinte, dacă omul a contractat pe un an de zile un împrumut de 20.000 de lei, el este pasibil să plătească către companie de creditare, inclusiv sectorul bancar, de să plătească numai o sumă totală de 40.000. O altă obligativitate este raportarea obligatorie a tuturor dosarelor de creditare la unul din birourile istoriilor de credit, astfel încât informația despre potențialii debitori să fie disponibilă tuturor jucătorilor de pe piață. În același timp, din 1 ianuarie 2021, toate companiile de microfinanțare vor trebui să-și majoreze capitalul statutar de la 300.000 de lei până la cel puțin 1 milion. Înăsprirea condițiilor, în primul rând, are drept scop protejarea clienților în condițiile în care sute de moldoveni ajung să-și caute avocați atunci când întârzie să-și plătească ratele. Peste, cred că, 50-60 de consultații la telefon. Consultații pe zi, în oficiu, cred că de la 10 până la 15-20 de oameni vin în fiecare zi. Sunt unele companii care pun comisiuni de acordare a creditului, comisiuni de gestiune lunară, comisiuni taxe aferente și altele. Deci tot împreună formează dobândă anuală efectivă. Un minim de DAE pe care l-am întâlnit la companii de creditare nebancare ar fi de pe la 24-25% anual până la, nu știu, am avut și 5.800, mi se pare, procente. Chiar dacă noile prevederi legale vor spori încrederea în companiile de microfinanțare, criza provocată de coronavirus va reduce din capacitatea de plată a debitorilor, afirmă specialiștii CNPF. De unde oamenii întorc bani? Din remitențe. Înțelegem că remitențele au să scadă.
Și respectiv oamenii nu vor avea capacitatea de a-și întoarce. Resurse, veniturile lor s-au scăzut. Organizațiile, creditarii vor avea de suferit. Oamenii pur și simplu nu vor avea cu ce întoarce acel resurs. Și eu cred că cu cât mai departe merge timpul, cu cât mai tare acest indicator se va accentua. În prezent sunt înregistrate 169 de companii de microfinanțare, inclusiv de leasing. La sfârșitul primului trimestru 2020, portofoliul de împrumuturi acordate de acestea constituia 9,7 miliarde de lei, cu 2 miliarde mai mult decât era la finele perioadei similare a anului trecut. În cazul la 14% dintre împrumuturi, restanțele de plată au termenul expirat de cel puțin 30 de zile.